cum le procurăm și un preț, vă rog frumos. Maria, aici te referi la acești plasturi minunați de la LifeWave, care poți să-i achiziționezi. Dacă intri la mine pe profil, există un link care se deschide direct la magazinul oficial LifeWave, iar de desubt vei găsi un alt video care îți explică pas cu pas cum să-i achiziționezi. Eu personal am început cu X39, X49, este un pachet Performance Bundle, așa se numește, care pe mine personal deja am o lună de când îi folosesc. Mă ajută foarte mult în viața de zi cu zi, pentru că am un program foarte, foarte încărcat, am mult mai multă energie, am o dispoziție mult mai bună, focus, claritate, dorm mult mai bine. De vreo săptămână am avut și câteva dureri de spate, pentru că mă ia o dată de 2 ori pe an, mă iau niște dureri și m-a ajutat foarte mult. Deci X39, X49 am folosit și Aeonul pentru inflamații. Iar dacă vrei să mă întrebi ceva sau care sunt problemele cu care te confrunți, poți să-mi scrii liniștită în privat și găsim combinația cea mai bună pentru tine, cum am spus, în funcție de problemele cu care te confrunți. Zi minunată!